Astăzi să ne jucăm Brawl Stars și o să mai avem pe lângă noi pe Luca. O să-l vedeți dacă o să fie și el pe aici. Acum o să intrăm pe Brawl. Pe vremea mea era mult mai șmecher. Bine Luca, tata aia. O să jucăm. Pe vremea mea erau 7 Tata aia, lasă-mă în pace. Erau 77 de brawleri. S-a întâmplat o mică și o să jucăm cu Mr. P pe... O să-i trag un pumn în telefon ca să se așa pe vremea. Nu, lasă-mă Luca cu vremea ta. Jucăm pe duel. Jucăm pe duel. Jucăm pe duel. O să jucăm un meci pe duel și încă două pe... Unul pe rang și unul pe solo shop. Bun. O să jucăm cine? El Primo! Unde e Primo? Unde e Primo? Bă, da rachetă! E prin zonă, e prin zonă. E prin zonă. 3. Nu s-a dus. Bun. Și nu pot să fac un tir. El Primo nu. El Primo bebelușul. El Primo bebelușul cu mâinile mici. El Primo bebelușul cu mâinile mici. Ce bulană are. Doar că de dat. Da. Acum o să mergem. Și o să-l găsim pe tine, cu brațele mici. Bă, lasă-mă. Uite-mă și pe... Nu cred că mă bate. Invisibility. Luca ta. Eu sunt omul mic. Și am câștigat și eu prima rundă. Părea că se cam lăsa, dar în fine. Următorul e Bonnie. Nu, Bonnie. Oh, a venit pe tuca asta. Ei, viață. Bun. Și acum o să mergem pe Bonnie. Bine. Acum el îl are pe Edgar. E timpul să îl batem, să îl urăsc pe Edgar. I-am câștigat. Bun, primul meci a fost câștigat. Oh, Satrap. Iar. Superet! Bun. Vreau să mut asta. Așa. Acum o să ne alegem brawlerul. Nu. Bine, va alege Luca brawlerul meu cu care să fac. Hai, trebuie să mă uit. Prea târziu. O să joc nu cu Edgar că urăsc. Cu Chunky ăla. Cine mă? Chunky ăla, noul. Ah, Clancy. Voi juca cu Clancy. O să jucăm. Bun. Și eu cred că ăsta o să fie ultimul meci. Nu contează ce mi-a trimis mama. O să blochez așa mică. Ok, gol! Bine! This isn't just a battle. It's the crustacean buffet. Ia mingea! Bravo! Suntem aici cu duelul magnet. Yay! Mi s-a făcut forma a doua. Este 1-0 pentru noi. Primul video To victory one pitch at a time. Our comrade.
Deci, hai să îi batem. Ok, așa. A fost videoclipul de azi. It's the Crustacean Crusade! Asta a fost ultimul match. Deja s-au făcut 6 minute. Deci asta a fost. Bun. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!